Video telespectatori, nu tele că se mai televizor. Nu te mai scobi, că nu găsești comoara acolo, să știi. Acesta este episodul cu numărul 8. Ia te scobești! Du-te și fă asta în spatele camerelor. Nu pe bune. Ok, bun. Primul subiect este vorba despre evăsat din Costa Rica, în care este legal. Termină! Nu-i comoara îngropată acolo. Unde e legal să te căsătorești cu o bicicletă? Cu o bicicletă. Start. Hei, stimate demen, vreau să căsătorești cu această bicicletă? Da. Această bicicletă frumoasă, te căsătorești cu un fraier mare? Da! Poți săruta mireasa, fraiere. Nu mă săruta! Așa, următorul subiect este lava acum un an, dar partea bună este că eu eram profesor. Stați un pic. Nu mai plagia, fraiere. Ce crezi că plagiezi? N-am voie să mă scar pe de la? Așa. Deci el era profesor și eu eram repetentul. Nu iuba mătica, să știi. Așa, păi, suntem atât de săraci că nici bani de o școală n-avem, așa că va trebui să dai bacul la bloc. Hei! Da. În fine, cât fac 1 plus 1? 1 plus 1. 3. Da, idiotule. Așa, 2 plus 2. 5. Idiotule, greșit. Cât fac? În ce an a fost războiul din 1768? Deci, războiul din 1900. Cât mai 1798. No, 1001, deci 1797. 1790. Și... 9! Yeah! A fost corect! Așa. Cred că e corect. În fine, sunt atât de prost încât am dat diploma cu 10 lei. Da. Cât fac? Nu. Câte o statice? Da, m-am plictisit. Câte o statice? Hei, întoarce-te! Câți ostatici au fost în război cu 3 ostatici? 5. Corect! Ai luat bacul cu nota 4. Ce m-am ajuns la două întrebări cu alții. Eu le pun corect și tu? Și tu? Și tu? Primești o pută o întrebare. Mă gândesc să fie 5 întrebări. Hai pune. Mai am o întrebare, tu ai pus 4. Haide. Cât de idiot ești? Foarte. Da, corect! Yay! Am luat cu 6! Corect. Ai luat nota 6, ai trecut bacul. Da, și știi că suntem în lipsă de timp. Suntem în lipsă de timp, așa că următorul subiect este parcursul care îl bate pe flocă. Au! N-a fost prea șmecher. Și asta dacă... Ai spus de multe ori chestia asta, taci! Hai să nu ne mai certăm ca idioți! Asta a fost episodul ăsta! Nu uitați să dați like și subscribe! La revedere! La revedere! La revedere!